Hei! Bun venit înapoi pe canal! Eu sunt Marius, iar în acest episod veți afla cum se conduce o astfel de mașină, cum se simte o astfel de mașină și mai ales cât costă să conduci o astfel de mașină. Este un fel de taxiu, dar fără șofer. Pentru a avea acces la o astfel de mașină, trebuie să vă instalați mai întâi aplicația Spark. După care trebuie să vă creați un cont unde încărcați permisul auto, buletinul și cartea de credit. După ce ați făcut toate aceste lucruri, trebuie să vă aflați în proximitatea unei mașini Spark, care, apropo, majoritatea mașinilor sunt noi, mi se pare genial. Și... ce faci, mă? După ce ne-am făcut contul, trebuie să intrăm în aplicația Spark, ne ducem în proximitatea unei astfel de mașini, dăm pe respectiva mașină, rezervă, unlock, unlock. Bun, baby! Mașina este acum deschisă și priviți, totul este absolut nou. Aruncăm ghiozdanul cu echipament. Priviți și voi. Doamne, ce bine miroase o mașină nouă. Avem butonul start aici. Toate elementele prin viață. Avem aici instrumentarul de bord. Avem felul în care se conduce mașina, dacă este verde, dacă este mai sportivă. Avem aici turometru, cred, sau kilometrajul mai exact. Mașinuța foarte curat, foarte frumos și claritatea e foarte șmecheră. Avem aici instrumentul specialistului cu care vom măsura viteza. Avem și un GoPro cu care voi începe să filmez acum. Și mai avem încă un GoPro fix aici, pe instrumentarul de bord. Și să-i dăm drumul, boys! Acest zgomot de navă spațială, incredibil, incredibil. Puteți auzi? Acest zgomot se aude atât la interior cât și la exterior. Și atâta timp cât mergi frumos cu ea, îți arată o frunzuliță, ești pe verde și toate lucrurile sunt bune. Iar când o calci, imediat vă voi arăta care e treaba când o calci. Frunzulița scade, scade, scade până ajunge să nu mai fie. Foarte tare, foarte tare. Îmi place la nebunie. Are oarecum și o funcție de start-stop. Bine că aici nu se simte că are așa ceva, pentru că nici măcar nu știi când e pornită sau nu mașina. Și dacă stai, să zic, nu știu, mai mult de 10 secunde oprit sau ceva, se pune automat start-stop. Deci mi se pare prea ușor de condus. Nu am cuvinte, e mult prea ușor. Au făcut-o fenomenal, e ca și cum plutești, nici nu trebuie să o conduci, nu știu. Așa se simte, frate. Deci pentru oraș, habar n-am ce i-au făcut, dar este absolut perfectă. Unde mai pui, că atunci când o accelerezi, îți dă super senzații. Deci bate orice BMW, bate orice Audi. Merg cu ea de aproximativ 20 de minute, 25 de minute. Am luat-o la 70% baterie, cu range de 145 de km, iar acum am 69% baterie cu range de 144. Asta pentru că am mers foarte, foarte liniștit cu ea. Întorcându-mă la zgomotul de navă spațială și vorbind din perspectiva unui inginer care a terminat telecomen și electronică în transporturi, un motor electric, chiar dacă este el de mare putere, nu ar trebui să scoată zgomot deloc, de niciun fel. Habar nu am cum au reușit să facă acest zgomot foarte, foarte mișto, dar sigur, mai mult ca sigur, nu vine de la motor.
este ceva așa, să inducă omul într-o stare de asta foarte mișto. Îmi place mult de tot. Cred că există o firmă, o companie dezvoltată special cu scopul de a realiza aceste sunete pentru mașini electrice. Acum suntem pe o porțiune de drum unde putem să accelerăm mașina până la 100 km/h în mod legal. Haideți să vedem ce poate. 3, 2, de fapt stai frate să facem așa. Așa. Nu e chiar ce m-am așteptat. S-a descurcat foarte bine pe 0,60, însă pe 0,100 na. 0,100 în 10 secunde, 10,64 mi se pare cam mult pentru o mașină electrică, sincer. Întoarcem acum spre casă și o să vă spun primele impresii despre Renault Zoe. Noul Renault Zoe 2020. Place. Când iei piciorul după accelerație, mașina se înfrânează. Ok? De exemplu acum. Și scrie charge. Când mergi în frunzuliță, înseamnă că tu consumi baterie. Iar când îi dai alb așa frumos, înseamnă că consumi foarte multă baterie. Bă, băieți. Deci nu o să vă vorbesc despre scaune care sunt supradimensionate, despre faptul că atunci când pleci mai brusc de pe loc rupe aderența imediat, sau despre plastice, pentru că asta ar face din acest video un review auto, ceea ce nu este deloc. Este vorba despre experiența mea cu acest serviciu de ride sharing full electric, care pot să spun că a fost o experiență extraordinară. Nu știu dacă ăsta e, oricum a fost fenomenală, pentru că m-am simțit super bine pe toată durata drumeției, să zic așa. Mi-am făcut treaba, am fost eco și a fost totul la un cost redus. Este mult mai ieftin decât o trotinetă. Să mergi cu trotineta costă de 2 ori mai mult decât să mergi cu mașina asta, mă înțelegeți? Deci este absolut fenomenal. Bravo băieți! Spark, mă suni, putem face lucruri foarte șmechere, da? Minunate chiar. Sună-mă! Bun, cam atât am avut de spus. Vă mulțumesc mult de tot pentru că ați urmărit acest video și să vă zic și exact cât m-a costat. Timp de o oră am mers 38 de lei. Ok? Mi se pare foarte, foarte tare. Deci, sper că v-a plăcut acest video. Dacă v-a plăcut, nu uitați să lăsați un like. Dacă vreți să mai faceți, dați și un subscribe, dați și un share. Și vă pupă băiatul vostru experimentist. Pe curând, pa! Oops. Hood, trunk or doors are opened, dar nu sunt deschise.